Da, sigur, fraților, acum sunt în Leicester Square. O leacă mai încolo este meridianul 0 de pe pământ. Dar eu așa vreau să vă spun și vouă și la oameni și la englezi. Dar cum să faci, dar cum să faci, dar cum să faci să te supui? Când tu știi că tu ești a nimănui. Mă doare, frate, bă, ascultați-mă aici. Aveți respect pentru voi și pentru oamenii de lângă voi. Dar în primul rând vă rog frumos să învățați lecția, mă. Uitați aici. Cam este pe undeva în centrul Londrei, Leicester Square. Îndată după Leicester Square este meridianul 0, fratele meu știe. Voi nu știți măcar ce înseamnă meridianul 0. Înseamnă că de acolo se dă ora exactă, dacă voi nu știți. Dar așa, suntem în centrul Londrei. Dar cum să faci, dar cum să faci, dar cum să faci să te supui? Când tu știi că tu ești a nimănui. Mi-am încercat în toată viața mea, după ce am luat bătaie de la mama, am fugit de acasă. Nu mă spun la nimeni. Frate, mă duc la muncă. Mă duc, ascultați-mă aici, dărâm normele, mă, că așa sunt românii. Băi, românii. Așa sunt românii. Când pun una pe lopată, pe hârleț, pe mistrie și pe ciocan și pe târnăcop și mai pune și pe bormașină și pe tot. Voi nu știți cine sunt românii pe pământ. Suntem noi? Vă iubesc.